Începem un nou serial pe canalul nostru de YouTube dedicat domnitorilor și voievozilor țărilor române. Nu ne vom limita la biografii sterile, vom urmări povestea lor și din perspectiva luptelor duse de aceștia, a castelor cetăților unde au trăit, dar și a vieților amoroase. Vom încerca să creionăm portrete cât mai apropiate de realitate, cu bune și cu rele. În secolul al XIII-lea, teritoriul actualei României este unul fragmentat. Transilvania este sub ocupație maghiară, în Moldova și țara românească cnezatele existente se aflau fie sub dominație maghiară cumană sau având o stare de quasi-independență, în timp ce Dobrogea trece de la stăpânirea bizantină la cea bulgară. De asemenea, în această perioadă, cavalerii teutoni își extind dominația în estul țării românești și sudul Moldovei, realizând un teritoriu tampon pentru regatul maghiar. Mai multe despre cavalerii teutoni în Transilvania puteți afla în videoul din stânga ecranului, linkul puteți găsi și în descrierea acestui video. Pe teritoriul viitoarei țări românești, documentele și cronicile ne prezintă trei astfel de entități mai importante: voivodatul lui Litovoi, cnezatele lui Ioan și Farcaș și cnezatul lui Seneslau, ele ocupând părți din Oltenia și Muntenia până la Vâlcea. Cele mai multe informații avem despre voivodatul lui Litovoi atât din surse maghiare, dar și din cronici bizantine și persane. Prima mențiune a voivodatului apare în cronica persană a lui Fazel Ullah Rashid sub numele de Ilaut, în anul 1241. Caracterul românesc este reflectat și de diploma ioaniților emisă la 2 iulie 1247, unde se menționează originea valahă a populației. Litovoi își începe domnia în jurul anului 1240 până în anii 1278-1279, voivodatul său fiind încadrat geografic de Banatul Severinului, râul Olt și Dunăre. În 1247, el este sub suzeranitate maghiară, având rolul de ban de Severin, însă acest lucru se va schimba în anul 1273, când între cele două părți izbucnește un conflict. După înfrângerea oștilor transilvane ale voievodului Nicolae Ghereghe, regele Ungariei ordonă oastei sale să contraatace, lucru ce duce la cucerirea cetății Severinului. Litovoi va fi înfrânt și ucis în anul 1278-79, posibil în urma unei trădări, iar fratele lui, Bărbat, a fost luat prizonier. Bărbat va fi reînscăunat ca voievod al țării românești, însă cu obligația acceptării vasalității față de coroana maghiară și obligația plății unui tribut substanțial. Despre cnezatele lui Farcaș și Ioan știm foarte puține lucruri. Diploma ioaniților amintește la anul 1247 că ținuturile aflate la stânga Oltului sunt propuse a se trece sub tutela ordinului ioanit. Documentele istorice anterioare, dar nici cele ulterioare, nu mai fac mențiune la aceștia. Seneslau este menționat în diploma regelui Bela al IV-lea al Ungariei ca fiind voievod român al olaților din Transalpina, Muntenia, la anul 1247. Voivodatul lui se află situat în stânga Oltului, între Carpați și Dunăre. Unii istorici îl identifică în persoana lui Miselav, cel pomenit ca și oponent al tătarilor la 1241. În afară de aceste scurte mențiuni făcute în anii 1241 și 1247 asupra voivodatului lui Stanislau, se așterne tăcerea. Cine a fost, cât a domnit, cine i-a fost urmaș, nu putem ști. Cert este faptul că începând din anul 1285 nu mai avem știri despre voievozii locali și despre soarta românilor din Muntenia. Deși nu avem foarte multe informații în acest moment despre entitățile statale premergătoare viitoarelor voivodate valahe, putem încerca să înțelegem contextul zonal în care ele vor lua naștere. Expansiunea maghiară în Muntenia a început să se intensifice printre anii 1228 și 1233, în timpul regelui maghiar Andrei al II-lea, prin întemeierea unei mărci de apărare în fortăreața Severinului. De asemenea, expansiunea lor se produce și în estul țării, în zona de curbură a Carpaților, unde teutonii cuceresc un vast teritoriu. Odată cu expulzarea lor, în acest teritoriu sunt aduși cumanii ce vor fi convertiți la catolicism. Anul 1241 aduce asupra țărilor române, dar și a Europei de Est, una dintre cele mai catastrofale invazii din decursul istoriei, cea mongolă. Muntenia a fost atacată și prădată de Ordul, care îi înfrânge pe rând pe voievozii Munteni, ajungând în incursiunea lui până în Banat. Atacul mongolilor în Transilvania și Ungaria a fost atât de rapid și de devastator, încât extermină în mare măsură armatele regelui maghiar Bela al IV-lea, obligându-l pe acesta să fugă, să refugieze într-o insulă din Adriatica pentru a salva viața.
Rămas singuri în fața puterii mongole, conducătorii Munteniei, Banul de Severin și Seneslau încearcă să opună rezistența acestora. După luni de hărțuieri și multe pierderi umane, aceștia reușesc să înfrângă oștile mongole și să-i alunge în anul 1242. Din fericire pentru Europa, mongolii se vor retrage în cursul anului 1242-1243, urmare a morții hanului Ogodai. Partea oștilor tătare, conduse de Batu Han, se vor așeza în nordul Mării Negre, întemeind un stat cunoscut sub numele de Hoarda de Aur, de unde vor lansa timp de 500 de ani expediții de pradă asupra Rusiei, Poloniei, Regatului Maghiar, Imperiului Bizantin, Imperiului Vlaho-Bulgar, a Țaratului Sârb, dar și a țărilor române. Până la sfârșitul secolului al XIII-lea, Muntenia va rămâne sub dominația mongolilor, în timp ce Moldova va rămâne în sfera de influență a acestora până la mijlocul secolului al XIV-lea. În anul 1266, emirul Nogai și nou han al Hoardei de Aur, Mangu Timur, ca răspuns la atitudinii ostile a lui Mihai al VIII-lea Paleologul, împărat al Imperiului Bizantin, în fruntea oștilor mongole traversează Tracia și ajung să înconjoare Constantinopolul. Pentru a-și crește dominația între Carpați, Dunăre și până la Constantinopol, Nogai trece Dunărea în Dobrogea în anul 1270 cu 40.000 de războinici, întemeiindu-și o nouă capitală la Isaccea. Hanul Nogai invadează Transilvania exact în timpul sărbătorilor nașterii Domnului și a anului nou 1284-1285. Tumenele mongole, unitate militară mongolă alcătuită din 10.000 de războinici, conduse de viitorul mare Han Tula Buga, intră în Transilvania pe două căi, pe Valea Buzăului și pe Valea Bistriței. Nestingheriți de nimeni, mongolii vor ajunge până la Pesta, arzând pe traseu totul în cale. Pe drumul de întoarcere, în zona cetății Trascău, de pe Arieș, aproape de Cluj, o unitate comandată de hanul Neimot a fost exterminată de către voievodul Transilvaniei Roland Borșa și aliații săi, românii de lege veche. O altă unitate mongolă, comandată de însuși Tula Buga, va fi nimicită la trecerea Carpaților spre Moldova de către o forță militară combinată de secui și români. Regele Ludovic Cumanu, în fruntea oștilor nobiliare maghiare, va definitiva exterminarea mongolilor și aliaților lor, cumanii, închizându-le multora dintre aceștia drumuri dintre Panonia spre Transilvania. În episodul următor vom încerca să-l cunoaștem pe enigmaticul Negru Vodă, primul domnitor al țării românești. În premieră, în urma cercetărilor și descoperirilor arheologice, vă vom propune o încercare de reconstituire facială a acestuia. Pentru a fi primii care aflați când urcăm un video nou, dați subscribe canalului nostru de YouTube. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți în social media. Link-urile le găsiți în descrierea videoului. Fiecare like sau share ne încurajează să producem mai mult content despre istoria românilor.